Dă-mi voie să strâng mâna, campionule. Campionule? Așa. Încântat, campionule. Încântat. Pentru cei care se tot raportează la noi, notați, vă rog, codul următor. Atenție. KISS și cifra 1 lângă. Ăsta este pinul campionilor. Vă mulțumim, dragi ascultători. Și evident, echipei KISS care ne ajută acolo să executăm cel mai bun radio din țară. Mulțumim, mulțumim. Chiar mulțumim. Duminică seara ne-a pălit o voce răuvoitoare dinspre antene. Stând în șpagat mental și gândind cu neuronii nefuncționali, moara hodorogită Mircea Badea s-a apucat el să dea verdicte. Zice, Huidu, 2 puncte. Buzdugan și Morar sunt triști și patetici. Păi, Huidule, presupunând prin absurd că tu ai dreptate, bă, și Buzdugan și Morar sunt triști și patetici. Bă, dar dacă tu iei bătaie rău să ștergă ea cu tine la 3 litere și după aia îl iau și pe găinușe ca să finalizeze ce a mai rămas. Rău de tot, de la unii triști și patetici. Ce spune bă asta despre voi? Știi, nu e nasol să iei bătaie de la unii triști și patetici? Păi înseamnă că, fai de mine. Hai, dans, sau ce faceți voi în emisiunea aia? Luni de dimineață, limbutului și celor care se grăbesc să îngroape cârcotașii de ani și ani de zile, publicul le-a dat o palmă cu piciorul peste bot. KISS FM este cel mai ascultat radio din România, lucru pentru care vă mulțumim, oameni buni. Asta înseamnă că România s-a săturat de glume proaste, aroganțe, farse aranjate și păcăliși pe post de vedete. Asta înseamnă, dragă Mircică, că îți cam bași și ție clopotele în curând. Este un sondaj acum. Nu cred că fac audiență cu sondajul lui Pește. Alții cu mari pretenții, aia, corcodușii, sau cum se numesc, cârcotașii, corcodușii. Așa sunt, vai de creierilor, sunt pe locul 4. Eu cred că îi dă afară în curând. Dacă te uiți bine la sondajul ăsta, pe locul 4 este exact radioul cu denumire de iaurt și apă rece. La câte investiții s-au pompat în el, e cam dezamăgitor. Și așa că ai dreptate. Unii ar trebui să ia o pauză. Bravo! Mulțumim ascultătorilor! Aș vrea să anunț pe această cale că ceea ce facem noi acum a făcut Victor Rebenciuc, nu Hrebenciuc, că toată lumea spune Hrebenciuc de după Revoluție. Victor Rebenciuc, exact la 2-3 ore după ce a fugit Ceaușescu, s-a dus la televiziune, a luat cam ce vedeți dumneavoastră aici și a zis cineva care a mâncat foarte mulți ani, ar trebui să facă curățenie la locul de muncă. Deci, dragă Mircică, după ce ai spus ce ai avut de spus, ai putea să faci curățenie la locul de muncă. Cadourile tale, să știi. Că ai spus, frate. Deci băi, dacă te-ai apucat tu să-i muși pe corcoduș, te-ai stricat la stomac. Deci asta e, de la corcoduș, asta a fost replica noastră, adică a mea mai mult. A lui Mișu e puțin mai inteligentă și vine imediat. Mulțumesc. La un semn deschisă-i calea și se apropie de cort un bătrân atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Nu, tovarășe Voiculescu. Cum nu? Păi, sunt cine vreți dumneavoastră. Gâdea, Ciutacu, chiar și Mircea. Vorba lungă, bogăția securistului. Stai la povești, fiindcă ai câte 60 de minute pe zi în care nu-l critici deloc pe Felix. Cartela Karate.